Pe mine mașina asta m-a dus, Andrei, de-aia lucrez, da. Pe mine m-a ajutat mașina asta, știi? Am și eu așa o legătură sentimentală cu ea. Salutare, dragi prieteni! După cum bine știți, în prima parte a zilei 5 am demontat tot interiorul Dacia 1300. În videoul de astăzi continuăm munca de cosmetizare. Mai exact, curățăm, pregătim și vopsim podeaua, dar și portbagajul mașinii. Ce o să vedeți în acest video este doar o reparație de buget și nimic mai mult. Încep prin a curăța această secțiune a podelei pentru a vedea dacă sub vopsea se află rugină. Din fericire, este vorba doar de rugină superficială. Fiind singura zonă din podia care indică o astfel de problemă, răsuflu ușurat și continui curățarea acestei zone. După demontarea mochetelor ce acopereau pasajul roților spate, sunt nevoit să curăț toate resturile de adeziv cu mochetă. După curățarea lor, folosesc șmirgăl pentru a îndepărta pe cât posibil zonele pe care doresc să le vopsesc. După care trec la îndepărtarea unor zone cu antifon din partea din fața pedalierului, dar și a resturilor rămase de la mocheta față. Urmează o prespălare pentru a îndepărta tot praful și mizeria depusă de-a lungul timpului. Iar după ce maschez cu atenție bucățile de antifon, pe care nu doresc să le murdăresc în timpul procesului de vopsire, urmează partea de degresare. Dar și cea de vopsire. După aproximativ o oră de vopsit, cam așa arată podeaua mașinii. Și o întrebare, legat de materialul de sub luneta spate, dacă este cel de fabrică sau nu.
Pentru că mașina a mai fost vopsită și pentru că instalația electrică a fost gazată, am decis că cea mai simplă soluție este să reizolez. Și încet, încet, am ajuns și la portbagaj. Scoatem cheaderul. Curățăm praful și mizeria. Aspirăm. Demontez stopul dreapta-spate. Care este cel cu care a ieșit mașina din fabrică. Dar și stopul stânga-spate. Care este diferit față de cel de pe partea opusă și care cel mai probabil indică un incident petrecut în trecut. Îndepărtez instalația electrică din portbagaj și maschez din nou zonele gazate. Identific o zonă foarte afectată de rugină, dar de care o să mă ocup într-un alt video. Pentru că bucățile de antifonare de pe aripile spate au fost gazate, am decis să le dau jos de pe mașină. O întrebare pentru cunoscători. Sunt șanse să mai găsesc prin magazin așa ceva? Sau ar trebui să caut un material asemănător ca și alternativă? Puțină, de suprafață. Da, exact. După degresare și izolarea anumitor componente, vopsim și portbagajul. După aproximativ 8 ore jumate de muncă, e timpul să vedem cum arată o reparație de buget. Nu arată ca de fabrică, dar cu siguranță arată mai bine ca înainte. Dacă vă întrebați ce vopsea am folosit, pentru că a fost vorba de revopsirea unui interior care a mai fost vopsit, am ales vopsea alb 13 de la Policolor. Și pentru că cele 10 minute au trecut, vă reamintesc că data viitoare aflăm cine este câștigătorul giveaway-ului. Și continuăm cu reasamblarea și vedem care sunt rezultatele. Vă mulțumesc pentru vizionare.